Bună ziua! Sunt Iulian Vreau de la Liga Imposturi și avem alături pe Danus Begenariu de la Facultatea de AME, responsabilul acestei echipe. Avem câteva întrebări pentru Danus, dacă ești de acord să ne spun la câteva întrebări pentru banii ligii. Cum crezi că se va prezenta echipa AME anul acesta? Sincer, cred că nu avem o prestație destul de bună. Avem echipa formată în mare parte de anul trecut, o echipă destul de bună. Ne-au plecat doi jucători, dintre care un inter valoros. Acum, despre cine e vorba? Despre Marius. Bine, am mai plecat și celălalt, colegul. Doru, așa. Dar vom face la selecție. Din câte am auzit, am avea jucători la un anul tâi. Ați primit deja mail-uri pe tema asta? Nu am primit nimic, dar din cunoștință... O să începeți promovarea acolo, da? Cum stați cu portarul? Am înțeles că portarul vostru s-a mutat la finanță. Sincer, nu știu nimic despre asta. Doar pure speculații. Da, simple speculații. Rămâne să ne convingem la început cu... la startul sezonului, dacă va fi așa sau nu. Ce înseamnă Liga Imposturi pentru tine sau pentru Facultatea de AME? La început, când auzisem despre ligă, nu știam prea mult și era așa, vedeam ca fiind ok, bine, hai să joacă fotbal și bine, dar văzând spiritul și relațiile dintre profesori, jucători, celelalte echipe, este chiar ceva frumos și începe să capete o sănătate destul de mare. Vreau să mă implic, de aceea am și ajuns să fiu acum responsabil de echipă și vreau ca echipa noastră să fie cea mai bună. Să ne așteptăm ca la un responsabil de echipă de Danus Begenariu și în anul 2 de masterat și în anul 3 de masterat, da? Tot ce-i posibil. Îți mulțumim, Danus, mulțumim și Fainul Ligii. La revedere!